în cadrul rubricii Interviul Săptămânii. O avem alături de noi pe dr. Ramona Guraliuc, șefa Unității de Primiri Urgențe a Spitalului Mavromati din Botoșani. Bună ziua, doamna Guraliuc, și vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Bună ziua și eu vă mulțumesc pentru invitație. Doamna Guraliuc, știm cu toții că numărul românilor uciși de noul virus a depășit pragul de 500 în România. La Spitalul de Urgență din Botoșani, peste 180 de angajați sunt confirmați în acest moment cu COVID-19. În acest context, având în vedere răspândirea accelerată a infecției cu SARS-CoV-2, care este strategia ce va fi impusă în aplicare pentru încetarea contaminării în masă a personalului medical din cadrul Spitalului din Botoșani? E adevărat, cifra exactă n-aș putea să o confirm, pentru că ea variază de la zi la zi. Ne dorim să stopăm evoluția acestei epidemii în rândul cadrelor medicale și asta, evident, prin folosirea riguroasă a materialelor de protecție, care, evident, sunt atât pentru noi cât și pentru pacienții cu care venim în contact. Eu pot să vă dau relații despre cum acționăm noi la nivelul Serviciului de Urgență Mavromati Botoșani. Și precizez faptul că acest spital, fiind COVID, practic a beneficiat, între ghilimele spus, de 3 categorii de pacienți. Pacienții care sunt confirmați COVID, pacienții care sunt suspecți COVID și pacienții care nu au nicio legătură cu această patologie, dar care și-au găsit calea tot în Serviciul de Urgență Mavromati Botoșani. Și aici, după investigațiile care ne ajută să punem un diagnostic clinic și paraclinic, sunt dirijați către alte spitale sau sunt dirijați la domiciliu cu tratamentul corespunzător. Este greu să funcționezi cu 3 circuite separate și scopul nostru, cel al cadrelor medicale, nu a fost să dăm vine în ochii presei, ci mai degrabă să reușim să separăm foarte clar aceste 3 categorii de pacienți, pentru că confirmații au accesat o cale de intrare în spital, suspecții altă cale și pacienții care erau practic fără această patologie altă cale. Ce să spun, e greu pentru că structura spitalului are o accesibilitate limitată, pentru că holul spitalului nu este suficient de generos pentru a crea nișe culoare, pentru că strategic, practic, nu a fost creat pentru acest context epidemiologic. Luând în calcul faptul că 180 de angajați sunt deja infectați în cadrul spitalului, lipsa medicilor și asistenților medicali din unitatea spitalicească impune suplimentarea numărului, având în vedere numărul mare de infectări. S-a luat în calcul această variantă, ori personalul existent este nevoit să lucreze în plus? Sigur că s-a luat în calcul, din câte știu, recrutarea de personal pe perioadă determinată. Eu am făcut solicitări și în acest sens pentru serviciul de urgență, pentru că spitalul clinic de urgență universitar Iași mi-a întins întotdeauna o mână de ajutor și asta datorită doamnei profesor Cimpoieșu și am beneficiat în continuare de mângâierea ei prin faptul că mi-a trimis forțe de muncă suplimentară și în rândul medicilor și pe unii dintre ei îmi doresc foarte mult să-i păstrez. Da, e o problemă pentru că izolarea ulterioară a personalului medical, chiar dacă acesta este asimptomatic, va crea niște lacune, pentru că profesionalismul nu se dobândește de pe o zi pe alta și îngrijirea de sănătate a pacientului, indiferent că are patologie respiratorie, indiferent că are altă patologie, implică foarte multă responsabilitate și seriozitate în acest sens. Există în momentul de față un plan elaborat pentru eficientizarea administrării spitalului?
Nu am cunoștințe în acest sens. Pe partea administrativă pot să-mi dau cu părerea la nivel macroscopic. Cred că managementul poate nu a fost unul care să aibă feedback-ul dorit, să spun așa. Poate că rigurozitatea cu care trebuia să privim din momentul zero această epidemie trebuia să fie mai mare. Poate că implicarea acestui spital județean ca și spital COVID nu a fost cea mai bună alegere, având în vedere că Spitalul Județean beneficiază de cei mai buni profesioniști în domeniul ortopedic, în domeniul chirurgical, în domeniul specialităților medicale, în domeniul neurologiei, adică am lucrat la programe de tromboliză, s-au operat tot felul de patologii care erau acute și care puneau viața în pericol. Acum, faptul că aceste cazuri grave le dirijăm sau încercăm să le dirijăm către alte spitale, nu știu dacă pentru pacient este cea mai bună decizie. Dacă din nefericire se va ajunge la militarizarea spitalului din Botoșani, cum se va explica gestiunea precară a situației în ceea ce privește răspândirea infecției? Eu sunt un om care la rândul meu impun reguli, dar care respectă reguli. Nu am o experiență cu militarizarea unui spital. Știu doar că funcționez într-un serviciu militarizat și aici mă refer la ambulanța SMURD, pentru că și acolo îmi desfășor activitatea și știu că regulile sunt foarte stricte, dar în același timp sunt corecte. Eu sper că oamenii de bine și oamenii care iau decizii se vor gândi foarte bine dacă acest serviciu va aduce un beneficiu Spitalului Județean Mavromati Botoșani, pentru că eu, din experiența celor pe care au avut-o colegii mei de la Suceava, nu am sesizat, nu am remarcat o evoluție bruscă într-un sens pozitiv. Practic tot aceleași reguli, dar poate impuse într-un alt mod, poate că tonul, poate că atenționările, poate că, știu eu, acceptarea trebuie să fie la alt nivel. În rest, sunt chestii de adaptare și eu cred că până la urmă spitalul trebuie să fie cuprins și trebuie să fie gestionat, zic eu, de o echipă care să conțină și medici, și militari, și specialiști în management. Practic, într-o situație de criză, eu zic că mai mulți oameni de bună credință și oameni care sunt foarte bine pregătiți în diferite domenii trebuie să stea la o masă, să ia decizii care să le impună ulterior într-un spital. Există destule materiale necesare de dezinfectare și protecție împotriva acestui virus în cadrul spitalului? S-au impus măsuri mai drastice privind protecția personalului în momentul de față? Aceste măsuri de protecție le cunoșteam și înaintea acestei epidemii date de virusul corona. Practic, ele sunt măsuri stricte aplicate în cadrul oricărei boli cu transmitere aerogenă și care are un nivel de contagiositate ridicat. Este foarte adevărat că noi am pornit stângaci în această pandemie pentru că ne-au prins descoperiți și aici mă refer la punctul de intrare, practic, în epidemie. Când nu aveam și, din câte știu, nu avea niciun spital din țară și din lume acest echipament de înaltă protecție, care cuprinde, bineînțeles, măștile FFP2, FFP3, viziera, ochelarii, combinezoanele. Deci astea sunt elemente care au apărut ulterior.
Ulterior, bineînțeles că ne-au ajutat tot felul de asociații, tot felul de oameni de afaceri, cărora le mulțumesc și le sunt recunoscătoare. Oameni care practic s-au pus în locul nostru și s-au gândit cum ar fi să meargă la război, dar fără să aibă o armă cu care să se apere. Și atunci mulți oameni de bine s-au dat peste cap și ne-au ajutat în acest sens. Spitalul, de asemenea, a fost interesat să achiziționeze atât cât s-a putut și de unde s-a putut aceste echipamente. Necesarul este foarte mare, asta pot să spun, și parcă niciodată nu este destul. Și aici am să fiu sinceră că, da, noi avem aceste echipamente, dar care le drămuim și le gestionăm cu foarte mare rigurozitate și atenție, pentru că ne gândim că această epidemie poate să dureze și nu vrem să ni se întâmple ceea ce ni s-a întâmplat la început. Au prioritate de primire a combinezoanelor, vizierilor, ochelarilor, mănușilor, cei de la unitatea de primire urgențe, triaj și respectiv ATI în perioada aceasta? Domnul dr. Raed Arafat, prin departamentul pe care îl conduce, a facilitat această intrare a echipamentelor la nivelul serviciului de urgență, pentru că s-au văzut și s-au observat la nivel macroscopic, la nivel de țară, lacune în achiziționarea acestor echipamente și atunci a considerat și bine a făcut că ele trebuie repartizate prin Departamentul Situațiilor de Urgență și atunci cea mai mare parte o luăm de acolo și unde mai putem suplimenta, chiar dacă suntem insistenți și, să zic așa, apăsăm butoane care, știu eu, sunt mai sensibile, cerem și de la spital și insistăm eu cel puțin sunt un om care insistă să-și atingă scopul atunci când acesta este unul binefăcător pentru instituție și pentru oamenii care îi am în subordine. Doamna Guraliuc, spuneți-mi, cum gestionează colegii din jurul dumneavoastră presiunea pusă pe aceștia în astfel de momente și cât de afectați sunt în momentul de față emoțional? Încerc să-i fac să conștientizeze că acest virus, practic, e un virus care nu face altceva decât să determine o patologie cu care noi nu suntem necunoscători. De-a lungul vieții ne-am mai confruntat cu epidemii de acest fel, cu implicarea patologiei respiratorii și îi încerc să privească oarecum senin și să creadă că vom trece cu bine, pentru că, vedeți și dumneavoastră, da, e adevărat, avem mulți pacienți, avem foarte mulți testați care sunt pozitivi, dar, de asemenea, putem spune că avem un procent foarte mare de pacienți care sunt pozitivi și sunt asimptomatici, avem foarte mulți care dezvoltă forme ușoare. Încerc să le arăt și să-i fac să creadă în latura aceasta pozitivă și să-i fac să înțeleagă că orice epidemie practic nu face altceva decât să imunizeze un număr mare a populației și că serviciile de sănătate pe care noi acum le avem la nivel de țară sunt bune, profesioniste și care practic ne vor ajuta să trecem cu bine, chiar dacă formele vor fi grave și vor avea nevoie de suporturi suplimentare. Ce se va întâmpla în momentul în care se vor însănătoși o parte din medicii infectați și vor relua activitatea imediat? După perioada de stare, după perioada de convalescență, după perioada de tratament care este impusă de către medicul infecționist
și după perioada de recuperare, să zic așa, chiar și cea psihologică, sunt convinsă că mare parte din colegii mei se vor întoarce în câmpul muncii, pentru că meseria de medic e una care clar îți creează o dependență și acest nivel de adrenalină nu îl găsești în alte specialități. Clar, vor fi determinați și încrezători. Am vorbit cu mare parte dintre ei, nu sunt cu un moral la pământ, chiar sunt nerăbdători să se întoarcă, pentru că nici perioada asta de staționare la domiciliu, să știți că pentru un om care este activ și care este dependent de adrenalină nu este propice și nu face chiar întru totul bine. Personalul deja existent în spital este testat frecvent? Testări s-au făcut, nu tot personalul. În serviciul de urgență, cred că ieri s-au dat niște kituri pentru testare, dar testări rapide care determină nivelul de imunoglobulin M sau G. Testările conform noii definiții se fac pentru pacienții care sunt simptomatici. Ce pot să vă spun? Încerc să le explic oamenilor care activează în acest serviciu că protecția, nu neapărat pentru ei, cât și pentru pacientul cu care vine în contact, este necesară. Și atunci rigurozitatea cu care îți porți masca, ochelarii, mănușile, halatul, botoșii este extrem de importantă. Ce părere aveți despre schimbarea produsă la nivelul conducerii? S-a propus deja un plan eficient de gestionare a situației aferente? Asta este o întrebare la care eu nu pot să vă dau un răspuns în acest moment. Nici măcar nu pot să fac, eu știu, vreo analiză, pentru că lucrurile se întâmplă, așteptăm și noi decizii, așteptăm și noi să ni se arate calea, să ni se arate drumul și să ne asigurăm că da, mergeți pe această cale, că va fi bine. Nu pot să fac o analiză, nu-mi permit, nu sunt într-un domeniu în care să pot să am și experiența și studiile și nivelul de cunoaștere pentru o astfel de analiză și pentru o astfel de explicație, să vă dau un răspuns care să satisfacă, să știu, zic eu, urechile ascultătorilor sau cei care vor citi despre ceea ce eu relatez în acest moment. Acum, spre final, aveți un mesaj pentru colegii dumneavoastră din linia întâi și pentru cetățenii din întreaga Românie? Pentru personalul care lucrează în linia întâi, ce să le doresc? Le doresc sănătate, le doresc putere de muncă, le doresc să crească încrederea în ei și în siguranța că lucrurile vor merge bine și că trebuie să ieșim cu bine din această epidemie. Și pentru pacienți le doresc să aibă încredere în serviciile medicale botoșănene și la nivel de țară, să respecte întru totul indicațiile care sunt date atât pe mass media cât și cele care le primesc de la medici, adică să fie conștiincios, să respecte un program strict încât să reducă transmiterea acestui virus, și aici mă refer la un stat în casă cât mai lung, folosirea metodelor de protecție atunci când ies din casă, să aibă o igienă riguroasă și o alimentație sănătoasă. Și în rest, nu știu, îmi doresc foarte mult să ne întâlnim și să discutăm despre această epidemie la timpul trecut, să tragem o linie și să vedem care sunt plusurile, sunt minusurile, ce am învățat din ea și ce ar mai trebui să învățăm. Să nu uităm că suntem oameni și generozitatea și bunătatea nu trebuie să ne lipsească.
să nu ne dezumanizăm și să nu pierdem elementele care practic ne unesc în această viață. Și aici vorbim despre dragostea față de semeni și nu știu ce aș mai putea să le doresc decât tot binele pe care și eu mi-l doresc mie și familiei mele. Noi vă mulțumim frumos și vă urăm multă sănătate dumneavoastră, colegilor dumneavoastră și cât mai multă putere de muncă. Mulțumesc! Mulțumesc! O zi bună!